Ministerul Tineretului și Sportului a lansat programul Campionii României în școală, liceu și universitate, în prezența mai multor nume importante din sportul românesc. La evenimentul de la Palatul Victoria a fost prezent și Adrian Fărcaș, directorul Direcției Județene pentru Sport și Tineret Sălaj. Sportul creează modele, România are nevoie de modele. Avem obligația împreună să dăm încredere campionilor de mâine, a precizat ministrul Tineretului și Sportului, Marius Dunca. Programul Campionii României în școală, liceu și universitate își propune creșterea gradului de participare activă a copiilor din școli, licee și universități la activitățile sportive. Un alt obiectiv este promovarea valorilor sportului ca mijloc de îmbunătățire a stării de sănătate, a condiției fizice și psihice, spiritul de echipă, solidaritate și fair play, contribuind la îmbunătățirea calității vieții. Programul Campionii României în școală, liceu și universitate se derulează în parteneriat cu Ministerul Educației Naționale, cu Ministerul Comunicațiilor, Institutul Național de Cercetare-Dezvoltare în Informatică, Direcțiile Județene pentru Sport și Tineret, Inspectoratele Școlare Județene și Comitetul Olimpic și Sportiv Român. Fiecare reprezentant al DJST Sălaj va lua legătura cu cei mai reprezentativi sportivi din județul pe care le reprezintă, cu care vor face vizite la diferite școli din zonă pentru a le dezvălui elevilor povestea unei cariere sportive impresionante, dar mai ales pentru a-i convinge că sportul înseamnă, înainte de toate, sănătate. La întâlnire a fost prezent și Adrian Fărcaș, directorul Direcției Județene pentru Sport și Tineret Sălaj, care s-a gândit să includă în acest program cei mai renumiți antrenori și sportivi din județ, în frunte cu Gheorghe Tadici, Nicu Ionel Lăpușan, Călin Marincaș și Paula Todoran. Ideea în sine nu o văd rea. Ideea în sine. Mi se pare că nu este pregătit programul așa cum trebuie, ca el să aibă succes. Cred că trebuia să îmbrace, să aibă și alte fațete care să lumineze partea asta frumoasă a foștilor campioni sau actualilor campioni ai județelor și ai României. Este o încercare, este o încercare disperată din punctul meu de vedere de a aduce copiii prin acești campioni pe terenul de sport. Nu știu cât succes va avea, am spus, este bună la, ca idee de bază, dar o îmbrăcam în alte haine, găseam și alte tipuri de activități care se ducă. O simplă trecere a acestor campioni prin școli și un speech de 10 minute, eu sunt ăla și ăsta, nu știu dacă va duce neapărat la succes. Un prim pas în derularea proiectului la nivel județean a fost făcut deja, directorul DJST Sălaj fiind prezent ieri la școala gimnazială din Cuzăplac, unde este profesor de educație fizică și sport Călin Marincaș, multiplu campion mondial la karate tradițional.